Bună ziua! Unitatea numărul 2 din cadrul topicului 6.4, calitatea mediului, monitorizarea apei. Acest curs prezintă cerințele specifice pentru prelevarea și pretratarea probelor de apă, metodele analitice standard disponibile pentru determinarea poluanților prezenți în ape, reglementări europene pentru evaluarea calității apelor. Studenții vor fi capabili să descrie cum se pot determina indicatorii de calitate poluanți prezenți în ape, să utilizeze informațiile din reglementările în vigoare despre indicatorii de calitate și metodele de determinare a acestora. În continuare, vom prezenta categoriile de probe de interes pentru monitorizarea calității apelor. Apele naturale, care includ apele subterane și cele de suprafață, în categoria celor naturale se monitorizează atât apele curgătoare, de la izvoare la marile fluvii, cât și cele stătătoare, de la lacuri, mări, oceane, chiar și ghețari. O categorie aparte sunt apele tranziționale și cele costiere, având în vedere implicațiile multinaționale ale poluării acestor ape. De interes mai scăzut pentru acest curs sunt apele uzate, reprezentând emisii lichide în mediu. Prelevarea probelor pentru monitorizarea calității apelor este cunoscută necesitatea asigurării reprezentativității probelor de apă. Apele de suprafață și cele subterane pot avea variații ale compoziției în funcție de anotimpuri. Astfel, compoziția poate depinde de precipitații recente, diluția poluanților sau de consumul apelor. Compoziția apelor de suprafață mai poate depinde și de curenții de apă, debit, în cazul apelor curgătoare, sau de fenomenul de stratificare, în cazul apelor stătătoare. Aceasta este prezent și atunci când două cursuri de apă se unesc, mai ales când se unesc ape dulci cu ape sărate. Cantitatea de apă prelevată trebuie să fie suficientă să asigure atât necesarul pentru analizele de laborator, cât și probe de control pentru teste, asigurarea și controlul calității. În mod curent se prelevează până la 20-40 de litri de apă. Instrumentele de prelevare diferă de la apele de suprafață la cele subterane. De exemplu, pentru apele de suprafață se utilizează sticle din materiale rezistente chimic, sticla Pirex, pentru determinarea compușilor organici. Recipientele din polietilenă se utilizează pentru prelevarea probelor destinate determinării compușilor anorganici. Pentru prelevarea probelor de ape subterane sunt necesare pompe și tuburi speciale. Tehnicile de pregătire a probelor din matrice lichidă au fost deja prezentate în cadrul modulului 6, topicul 3, unitatea 2.1. Le putem aminti pe cele utilizate la pregătirea probelor pentru analiza cationilor metalici dizolvați în ape, bazate pe precipitare, schimb ionic, chelatizare și extracție,
Pentru pregătirea probelor pentru analiza compușilor organici semivolatili și nevolatili se utilizează extracția lichid-lichid sau cea pe fază solidă. Dintre directivele Uniunii Europene care reglementează monitorizarea calității apelor sunt Directiva 60 din 2000, care stabilește cadrul pentru acțiuni comunitare în domeniul politicilor pentru ape, și Directiva 90 din 2009, care stabilește specificațiile pentru analizele chimice și monitorizarea stării apelor. Monitoringul de supraveghere presupune urmărirea parametrilor de calitate biologici, hidromorfologici, fizico-chimici, ultimii fiind de interes pentru acest curs. Cele două directive ale Uniunii Europene stabilesc categoriile de indicatori de calitate a apelor naturale. În tabel sunt trecute grupele și indicatorii chimici corespunzători care vor fi monitorizați, precum și unitățile de măsură în care se exprimă rezultatul monitorizării. Indicatorii sunt grupați funcție de caracteristicile lor comune în indicatori care dau informații despre condițiile de oxigenare, oxigen dizolvat, consumul chimic de oxigen și consumul biochimic de oxigen, indicatori care dau informații despre prezența nutrienților care pot contribui la fenomenul de eutrofizare. Nutrienții reprezintă acele clase de substanțe care conțin atom de azot, amoniu, azotați, azotiți, compuși organici cu azot sau atom de fosfor. Altă clasă de indicatori sunt cei de salinitate, adică conținutul general de anioni și cationi. Din categoria poluanților sunt incluși cei de origine naturală, în mod deosebit cationi ai metalelor grele, dar și cei de origine organică, cum sunt fenolii, surfactanții, anionici și compușii organici halogenați adsorbabili. Pentru toți acești indicatori, în Directiva Uniunii Europene 60 din 2000, se prevede că se acceptă ca metode standard de analiză orice metodă cuprinsă în seriile EN, norme europene, sau ISO, ale Organizației Internaționale de Standardizare. În tabel sunt redate standardele EN și ISO și metodele analitice pe care se bazează acestea pentru determinarea indicatorilor de calitate a apelor. De exemplu, metodele titrimetrice se aplică la determinarea indicatorilor regimului oxigenului, a azotului total sau a ionului amoniu. Cationii metalelor grele se determină prin spectrometrie de absorție atomică, iar o parte din anionii anorganici și surfactanții anionici se determină prin spectrometrie de absorție moleculară UV-vis. Ionii generali, anionii și cationii se pot determina prin metode standardizate pe bază de cromatografie lichidă și ion-cromatografie, în timp ce cromatografia gazoasă este aplicată la determinarea compușilor organici halogenați adsorbabili. În afara indicatorilor de calitate stabiliți prin reglementările Uniunii Europene, mai sunt și alte categorii de compuși de interes pentru studiile de monitorizare a calității apelor efectuate în cadrul proiectelor de cercetare. Astfel, sunt de interes atât compuși solubili, cât și cei insolubili în apă, în suspensie. Atât cei anorganici cât și cei organici,
atât cei cu masă moleculară mică, dar și cei cu masă moleculară mai mare. De exemplu, se mai studiază prezența anionilor organici, acetați, formiat și a compușilor din categoria poluanților organici persistenți, cum sunt pesticidele, hidrocarburile aromatice policiclice sau bifenilii policlorurați. În afara metodelor analitice standardizate, reglementate pentru anumiți parametri de calitate, sunt aplicabile și alte metode analitice și pentru alți poluanți de interes. Astfel, în laboratoarele de analize se utilizează și metodele standardizate, conform reglementărilor, dar și cele nestandardizate și acceptate disponibile. Ambele categorii de metode analitice fac subiectul validării și acreditării laboratoarelor conform standardului specific ISO 17025 din 2005, revizuit în 2017. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și sper că v-ați îmbunătățit bagajul de cunoștințe.